Aha, am înțeles că tai cu ciocul la poliție, a? Las că pe liști acum. Vezi că e prieten. Taci! Bă, taci mă din gură. Ce până nu facem? Alo. Mă auzi? Vă aud, domn Vitor. Ia atent că a prins aici o lepră de la noi. Ne aflăm acolo la vechea mafie Medellin. Am înțeles, mă îndresc pe dumneavoastră. Te aștept rapid aici. Vine acum băiatul de la sindicat. Dar ce te uiți, mă, tu, a? Am vist 1000 de pucă aici de astea, dar ce bă, eu am față de Arsenie Puca, mă? Am față de dracu, mă, nu de Arsenie Puca. Așa. Mamă, ce scurt i-am dat. Scur pe 2, dacă mă că mă face pucăit, îi tai limba, mai auzit? Băi, mai auzit? Da, mă, da. Îi tai limba direct. Bă, dar ce n-am dus așa tare pe gazon în față? Hai mă puțin mai în spate, dracu. Păi nu, că am vrut să fiu uite aici, lângă căcatul de câine. Bă, dar eu am dus gazonul azi dimineață, nu mi-e stricat mie. Azi avem oameni să-l cureze. Ia A vezi. venit. Uite-ți progenitura aici. Am înțeles. Dă el cu ciucul la Ia poliție. spune-mă ce ai făcut nesimțitule. Sifonezi? Ia de aici. Mai și comentează. Dracu. A, stați puțin, domn Corleone, nu vă supărați pe mine, dar o sună nevasta, știți cum e. Ok. Așteptați. Du-te după el, du-te și vezi. Parcă se aude poliția. Bă, stai așa că mă sună cineva. Ok, du-te. Mi se pare mie să se aude poliția. Nu știu, că am aud și eu ceva. A, aici. poate e doar ambulanță. Spera. Hai să dăm. Să sperăm. Mă, tu unde te miști, mă? Mamă, să vezi ce-i fac de ăsta când ajungem acasă. Îl duc direct pe camera specială. Mă abțin să nu-i dau un punctaj, mă, din gură, că-s draguna. Păcat că mi-am uitat briceagul în casă. Îi făceam direct buzunar la gât, domn Corleone. Buzunar e mult spus. Îi tăiam coale și le puneam să și le mănânce. Eu cred că îi băgam funul ăsta, futonul în funduleț. Îl gădeam Dădeam puțin. drumul la oțet. Da. N-ai bine, smung toate firele alea de păr. Băi, nu-mi plac sirenele astea. Da, nu știu, poate doar ambulanță, sperăm. Aoleu, e cineva! Unde? Acolo! Unde? Uitați-l, O domnul. predau. Nu trage! O venit să mă salveze! Nu trage, vină cu acolo. Nu trage. Mamă. Ia, rămâi cu mâinile sus, Mama, rămâi domn Corleone, ce faceți? Rămâi cu mâinile sus. Ia zi. Parcă mi-ai șoptit. Ce ai auzit colegul de la ea? A, chema și el un prieten. Eu? Aha, de astea faci? Da. Nu, domn Corleone, l-am chemat la hotel, că e cazarea liberă, domn Corleone. Da. Mă jur. Păi ce, tu vrei să zici că urechile mele înșală? Nu, Haide, n-am fac spus cu așa. mine. Pune cătușile. Haideți, domn Corleone, vă rog eu frumos. Da? Știi ce se întâmplă cu cei care mă înșeală? Domn Corleone, dar eu nu Ia v-am înșelat. spune-mă, maicăle, despre porcul ăla de hrănim cu carne de om. Domn Corleone, haideți, vă rog frumos.
Știți bine că eu nu fac chestii de gen. Eu am terminat, nu? Tu? Tu mi-ai văzut fața. Ce ți-am zis eu? Cine îmi vede fața, nu mai trăiește la noastră. Ba nu, Haide, ba fac nu, de- că era oaia acoperită, ai șocherat, n-am văzut nimic, să morim dacă nu zic. Te în gură de prost, dacă nu te vedea pe tine, nu se mai întâmpla nimic. După aia, după ce ne întoarcem, pui doi băieți să-l ia și îl dă la porci. S-a înțeles? Da, da. Așa. Haide mai repede. Dar ascultați-mă. Vă rog frumos, eu n-am chemat pe absolut nimeni, nu știu cine e Păcate, omul ăla. păcate ăla. Acum și al nostru. Hai, domn Colone, vă rog eu N-are mă frumos. urechi pentru tine ce n-auzi. Bine, domnule, dar ascultați-mă. Vă promit că eu n-am zis absolut nimic Bagă-i în nimănui. spate. Nu prea știm să ascultăm. Hai, urcați mă băieți, hai. Hai băieți, hai. Așa, așa, cu picioarele și tu pe partea altă, hai mai repede, hai. Hai. Hai, urcă-i. Nu în față, boss. Băi, în spate. Ce ați făcut masă? Mamă, mai Hai, deschideți-mi boss. puțin ușa V-am asta. dat eu un șut din greșeală. Stați, că am mâncat Urcă puțin colegul cu mai ce- întâi tu în mașină. Aoleu. Urcați voi, haide. Haide mă, trage și tu și aia cu piciorul, închide Să odată. mor eu. N-am Toți Ține dracu nici din mâinile gură și tu de centurile. prost, Da, puteai da, în da, gură. da. Cum te-au prins, mă, ăștia? pula să mă ia. Pula să te ia, doamne, ăștia. Te dracu de handicap, pa, băga mea și... Gata, ce pui, să nu, e dacă scăpăm, dacă... Șeful, mamă, fierai tu de prost. Dacă nu te prindea pe tine, nu se mai întâmpla nimic, mă. Mă, și voiam să te promovez. Dar de ce-i ciripi, mă? De ce-i ciripi, mă, ca prostul, mă? Bă, trebuia să-mi durmă tortura. Bagă la bulă. Nu contează, mă, te bagă la bulon, te bagă, tu ce faci în șel mafia? Uite că acum am murit amândoi ca proști. Ești idiot, nu te duce Ce ca vorbiți mă voi tu în spate? nu A, prea se aude de nimic, geamurile nimic, astea. ultimele dorințe, domn. Dorințe. Da, am înțeles. Că mi-ești pula în tine de prost. Sper să Ai ajungem făcut eu. prost sau am auzit eu prost? Nu, n-am vorbit de așa ceva, domn. Am înțeles. Haideți, vă rog frumos, eu să mă ascultați, că eu n-am zis absolut nimic. Decât sifonul ăsta atâta. Ia zi-mă tot, Gata, zi-mă tot, că te mănânc. Am făcut eu vreodată ceva, am făcut eu vreo înțelegere cu poliția ceva? Nu, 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 dar tu ai făcut. eu da. Ia uite-l. Haideți, domn Corleone, că aș și recunoscut. Fratele meu, fii atent cum stă treaba. El e de la tine din organizație sau ce sunteți voi, deci a plătit toți. Păcat că sunteți de doar doi în oraș. Lasă că îi prinde și pe restul, stați voi liniștiți că nu sunteți singuri. Da, nu cred, mă întreb. Da. Ați auzit în Coreea de Nord? Pedeapsa celor 3 generații și o să fii și cu voi. Haideți, domn Corleone. Deci un haideți că nu știm să ne plimbăm. Noi știm doar să omorăm atât. Uite aici că este mișto. Dar nu știu unde să-i duc, punem checkpoint undeva Da, de și mă șer. dracu din gură că spuși una peste ce. Bă, care mai vorbește acolo îi fac buzunar la gât și-l arunc aici pe stradă să mănânce câinii. Sau nu, mai bine îl duc în deșert și-l arunc acolo să mănânce coioți. Să putrezească. Vezi că ți-am pus pe GPS unde să mergem. Da, da, da. Haideți, mă. Aaaa, băieții mei acolo cu acidul, ești-mă pe ei. Uf, Dani, măcar dacă murim împreună. Hai să iei ceva, copii? Alo, Aminte, ți-am spus. zis, bă, eu nu s-ar să nebuca de m-am făcut el pe mine bucă, nu mai mărturisiți ce în spate. Gata, domn Corleone, dar vă rog eu mult de tot să mă ascultați, domn Corleone, eu n-am făcut absolut nimic. Căcatul ăsta, urâtul ăsta, pișatul ăsta, muielui și nu. Ce-o mai avea el? Vă rog eu frumos. V-am zis, eu aveam cazare liberă, mă știți pe mine cu hotelul, eu sunt băiat de băiat, domnul Corleone. Vă rog eu frumos, ascultați-mă bine. Polițaiul ăla habar n-am cine era, nici măcar nu știu dacă era polițai. Da, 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 ia zi mai egale, nu i-ai zis tu vorbind? Au auzit greșit, vă rog eu mult. Să-și facă un control la urechi, să-și scoată ceara din urechi, eu n-am zis absolut nimic. Eu am zis de cazare, atâta tot. Ia vezi aici la fermă, la Marius, asta din față, dacă mai e deschis. Ia, să vedem dacă ușa deschisă. Stai aici cu ei, mă întorc imediat.
merge. Unde îi duce? Butelea oare explodează? Ia bă, hello! Michael, Zi mă, zi. Michael, ia, hai! Am pregătit o moarte specială cu gaz pentru ei. Hai, de jos. Mă taci, mă, acolo. Vrei să mor primul? Da? Las că tu mori ultimul. Ala, Maru, hai, asta pedeapsa asta să fie pentru băiatul tău. Tu o să iei una mai rea. Haideți amândoi. Doamne Iisuse Hristos! To aș trec din gură de urât. Mamă, dacă îți dau două, înveți să cânti frumos. Voce de pițigoi. Mama mea, con Florena Sara, Catara. Aoleu, gata, ia. Băi, dă-i mă una încă. Hai să-i ducem la butelie. Nu, hai să-l ducem la butelie acolo. Păi da, la butelie. Dă-i ăsta una în cap aici. Am pregătit ceva mai frumos pentru el, îl luăm după aia. Și tu vino cu. Mamă, ce putere are domnul. Ai L-a văzut ce aruncat. mușchelos? Mai dă-i una. Vă rog eu mult. Asigură-te să îi o dai bine. Ascultați, eu Așa, iar de acolo și dă-l mai în spate un pic. Bă, asta pentru el am pregătit ceva mai rău. Dacă tot mor, măcar să știți și voi, două glanțe în cap să fiți. Pune-te uite acolo. Haideți, domn Corleone, vă rog eu frumos. Pune-te mai repede dacă nu ți-o mor familia. Orice nu mai e. Mai lângă. Mai că le vină cu ia-ți cap. Pe altul l-am dus la gunoisul, la gunoierii dimineața. Asta nu, că luăm, că știu unde l-aruncăm. Asta se întâmplă cu cei care ne trag în sfânt. Hai, dă-i repede la casă.